Ne place să credem că ne aflăm aici pentru că așa s-a întâmplat. Un noroc statistic, un accident fericit. Dar știința, când este cinstită cu propriile observații, pare să șoptească altceva. Nu suntem aici pentru că universul s-a întâmplat, ci poate că universul s-a întâmplat tocmai pentru ca noi să fim aici. Profesorul Edward Harrison, astrofizician la Universitatea din Massachusetts, rezumă această uimire cosmică într-un paragraf care nu mai are nevoie de comentarii. Citez: principiul antropic, iată dovada cosmologică a existenței lui Dumnezeu. Argumentul designului al lui Paley, actualizat și renovat. Reglajul fin al universului oferă la prima vedere o dovadă a unui plan deist. Alegeți un hazard orb care necesită o multitudine de universuri sau un plan care cere doar unul singur. Mulți oameni de știință, atunci când admit aceste considerente, se înclină spre argumentul teleologic sau al designului. Citat închis. Această alegere nu mai este între religie și știință. Este între două explicații posibile, ambele raționale, dar inegale în forța lor. Una presupune o infinitate de universuri invizibile, intangibile, imposibil de testat, doar pentru a scăpa de ideea unui scop. Cealaltă admite ceea ce toate constantele, legile și simetriile par să spună în cor, că universul nu e orb, că universul nu e mut, că universul nu e rece. Reglajul fin al cosmosului este un fapt, nu o opinie, nu o metaforă religioasă. Este constatarea că masa protonului, sarcina electronului, intensitatea gravitației, constanta cosmologică, viteza luminii și zeci de alte variabile sunt reglate cu o precizie care sfidează orice întâmplare și care face posibilă nu doar existența stelelor, ci și apariția vieții și a conștiinței. A schimba oricare dintre aceste valori, chiar și cu o fracțiune infimă, ar însemna un univers în care nu se poate naște nimic viu, nimic conștient, nimic care să întrebe de ce. Și atunci ne întoarcem la întrebare. Ce e mai simplu de crezut? Un haos orb, multiplicat în infinit, sau o singură intenție care a reglat totul? Conform principiului lui Occam, atunci când avem de ales între mai multe explicații, trebuie să preferăm pe cea mai simplă, cu cele mai puține presupuneri gratuite. Și ce presupune mai puțin? Un designer unic și inteligent sau o infinitate de universuri nedemonstrabile, fiecare cu propriile legi, doar ca să justifice că al nostru este locuibil? Este chiar ironic. Tocmai acel principiu al simplității raționale, invocat adesea pentru a respinge credința, sfârșește prin a înclina balanța spre ipoteza unui sens. Edward Harrison nu cere supunere dogmatică, cere doar luciditate. Să vedem ceea ce este, un univers fiind acordat, un cosmos coerent, o lume care pare nu doar posibilă, ci voită. Așadar, un singur univers, un echilibru imposibil, o întrebare tăcută care plutește peste tot ce există. Ce e mai simplu de crezut? Și dacă adevărul e într-adevăr simplu, atât de simplu încât mi se pare prea frumos ca să fie real.